Fascinantul drum construit în munții Făgăraș, Transfăgărășanul, este una dintre atracțiile cele mai mari ale României și nu numai. Catalogat drept cel mai spectaculos drum montan din lume de către BBC Top Gear în 2009, Transfăgărășanul, construit între anii 1970 și 1974 la inițiativa lui Nicolae Ceaușescu, are o poveste tulbure demnă de un scenariu de film. This is Transfăgăraș Highway in Romania, the best road in the world. I know, it sounds pompous, but this is not only my opinion. We were wrong! This is better than the Stelvio! This is the best road in the world! Yes, Top Gear also thinks so. La aproape 5 decenii de la inaugurarea sa, Transfăgărășanul continuă să fie o capodopere inginerească, una dintre marile atracții turistice nu doar ale României, ci și ale Europei, un drum despre care s-a spus de multe ori că rivalizează cu arterele rutiere din Alpi. Deși în anii 60 România avea deja mai multe treceri ale Carpaților meridionali, moștenite dinainte de perioada comunistă, invazia Cehoslovaciei din 1968 de către trupele sovietice și având în vedere ușurința cu care puteau fi blocate sau atacate trecerile existente între Transilvania și Muntenia, Ceaușescu a decis de urgență demararea proiectului Transfăgărășanului. Era considerat un drum strategic care avea să facă legătura între garnizoanele militare ale Piteștiului și Sibiului. A spus că în Cehoslovacia era pericolul contra Revoluției. Se vor găsi poate mâine să spună de adunarea noastră că oglindea tendințe contra-revoluționare. Apoi răspundem tuturor că întregul popor român nu va admite nimănui să încalce teritoriul patriei noastre. Transfăgărășanul urma să fie construit de trupele de geniu ale armatei române, specialiștii trustului de construcții hidroenergetice și alte câteva instituții. Proiectul aprobat atunci prevedea ca drumul să aibă o singură bandă de circulație plus acostament și totodată să continue drumul în sud spre Curtea de Argeș pe conturul marului vestic al lacului Vidraru. În 1971 s-a decis însă realizarea drumului conform normativelor de drum național în zona montană, adică 2 benzi de circulație cu mălân 6 metri și acostament de 1 metru de pământ, cu supralărgiri și supraînălțări în curbe. Construcția Transfăgărășanului a fost o adevărată misiune imposibilă. S-a lucrat pe toată perioada anului, condițiile fiind îngreunate de faptul că climatul alpin la peste 1600 de metri altitudine, cu vânturi puternice și viscole abundente, la care s-a adăugat specificul munților Făgăraș, care nu permitea în mod normal decât 4-5 luni de muncă pe an. Pentru construcția drumului de 150 de kilometri între Bascov, Areș și Cărțișoara, Sibiu, s-au folosit 6520 de tone de dinamită, din care 20 de tone numai la tunelul Căprea-Balea. Sunt colonelul Constantin Tănase, dintr-o unitate militară de construcții, care de peste 4 luni de zile am început activitatea de modernizare a drumului național 7C Transfăgărășan. Ne găsim pe tronsonul C1 al zonei de sud, unde lucrează subunitatea condusă de comunistul sergent major Adăscăliței Vasile, subunitate de frunte, care până în prezent a depășit planul de producție cu peste 20%. Construcția a presupus dislocarea 3 milioane de tone de rocă și realizarea 830 de podețe și 27 de viaducte. Drumul s-a realizat cu eforturi materiale considerabile, dar și cu prețul unor vieți de soldați și muncitori care au contribuit la construcția lui. Deși statisticile oficiale au înregistrat doar 40 de militari decedați, s-a muncit în turiri infernal, în condiții deosebit de grele și cu sacrificii umane uriașe de ordinul a sutelor de vieți, dacă ne luăm după mărturile consemnate în cărțile care s-au scris de-a lungul anilor despre această construcție.
Ni s-a povestit despre soldatul Dincă Constantin, care, strâns în centura de siguranță, agățat de cablul unui funicular, s-a lansat zburând peste Valea Bâlei pentru a veni în ajutorul tovarășilor săi, rămași undeva izolați, fără hrană. Ni s-a povestit despre caporalii Teodor Ungureanu și Constantin Stroie, care s-au scufundat în adâncimea Vidrarului, noaptea, pentru a ajuta la recuperarea unui motocompresor prăbușit. Fire de cronică din bătălia muncii pașnice, fire de eroism de o factură cu totul deosebită, pe care le înscriu ostașii și ofițerii Transfăgărășanului, umăr la umăr cu constructorii în haină civilă. Inaugurarea oficială în prezența lui Nicolae Ceaușescu a avut loc în data de 20 septembrie 1974, dar lucrările au mai continuat încă câțiva ani pentru asfaltarea sa și alte activități conexe, fiind finalizate în forma actuală abia în 1980. Transfăgărășanul oficial numerotat DN7C, cu ale sale serpentine năucitoare, formează un peisaj unic în care natura poate fi surprinsă în cele mai spectaculoase ipostaze. Nu se află pe primul loc în ceea ce privește cea mai mare altitudine, acest loc fiind ocupat de un alt drum uimitor, Transalpina, care ajunge până la altitudinea de 2145 de metri, însă se află pe locul al doilea, Transfăgărășanul ajungând până la înălțimea de 2042 de metri. Din cauza acestei mari altitudini, dar și a faptului că se află în inima munților și are parte de foarte multă zăpadă, acest drum este închis în marea parte a anului, fiind accesibil doar în perioada verii. Totodată, mașinile nu au voie să depășească viteza de 40 de km pe oră pe acest traseu, deoarece serpentinele sunt deosebit de periculoase. În perioada de toamnă, iarna și primăvara, când drumul este închis, turiștii pot totuși să urce până la Cabana Capra sau până la Bâlea Cascadă. S-ar mai putea construi în ziua de azi astfel de drumuri? De peste 30 de ani tot ne facem planuri pentru a construi autostrada de pe Valea Prahovei, fără nimic concret. Atunci când s-a apucat să reconstruiască România, să dezvolte investiții majore precum canalul Dunăre-Marea Neagră, centrala nucleară de la Cernavodă, să construiască fabrici și cartiere de locuințe, Ceaușescu a realizat că are nevoie de utilaje tot mai mari și mai performante. Printre acestea s-a aflat și celebrul DAC 120DE, unul dintre cele mai mari camioane construite vreodată în lume. Autobasculanta DAC 120D a devenit realitate după 10 ani de studii și proiecte. Era inspirat din la fel de celebrul camion american Lectra Hall. Ceaușescu a cumpărat un astfel de exemplar, iar inginerii români l-au demontat și bucată cu bucată au încercat să folosească tot ce era mai bun. Din vizitele de lucru pe șantierul canalului Dunăre-Marea Neagră, Nicolae Ceaușescu lansa o adevărată provocare constructorilor brașoveni: monstrul de 120 de tone. Camionul construit la Steagul Roșu Brașov era unul cu adevărat impresionant. Avea o înălțime de 5,4 metri, o lungime de 10 metri și cântărea numai puțin de 90 de tone cu bena goală. Roțile sale aveau diametrul de 3,2 metri și erau echipate cu pneuri speciale Michelin, care costau $10.000 bucata. Ideea cu basculanta de 120 de tone a venit din zona Ministerului către uzină, ca sarcină de serviciu. Diferența tehnică și de concepție dintre ce făceam noi, camioanele obișnuite, și această mașină era uriașă. Numele nu a fost ales întâmplător. Dacă era brandul de camioane al constructorului brașovan Steagul Roșu, redenumit Roman Brașov în 1990, 120 reprezenta încărcătura maximă a basculantei exprimată în tone, iar DE sugera natura sistemului de propulsie, diesel-electric. Camionul folosea propulsie electrică dezvoltată la Electroputere Craiova. Era o tehnologie similară cu cea întâlnită azi la mașinile Toyota Prius, având amplasate în roțile de pe puntea de spate două motoare electrice ce dezvoltau 520 de cai putere fiecare.
care îi permiteau camionului DAC 120DE să ruleze cu 70 de km pe oră gol și cu 55 de km pe oră încărcat la 120 de tone. Ca să vă faceți o idee despre puterea acestuia, camionul avea nevoie de un generator electric diesel care dezvolta 1200 de volți. Pentru a asigura propulsia, DAC 120D avea două rezervoare de 1600 litri fiecare, care asigurau o autonomie de 24 de ore din 24 timp de o săptămână. Toată partea de servodirecție, servofrână hidraulică, aerul condiționat și scaunul cu amortizor erau importate din Occident. Camionul era prevăzut cu două pedale de frână, una de securitate pentru blocarea completă a roților și o frână dinamică bazată nu pe frecare, ci pe dispararea sub formă de căldură a energiei cinetice. Suspensiile obișnuite ar fi cedat sub greutatea celor 120 de tone cât cântărește camionul plin. Ei le-au făcut din niște pastile de cauciuc vulcanizat puse straturi și introduse într-un cilindru, amortizarea șocului făcându-se prin frecarea pastilelor de cauciucul dintre ele. Am avut nevoie de 6 ani din 82 până în 89 ca să ajungem la o rețetă de pastile de cauciuc fiabilă pentru un asemenea tip de amortizor. Camioanele mai ușoare au arcuri cilindrice, ca la turisme. Dar ăsta, care avea 200 de tone greutate totală, deci vă dați seama, pe o roată, 50 de tone. La suspensie s-au realizat 2 cilindri telescopici în interior și în interior s-au pus niște plăci speciale din cauciuc. Și prin elasticitatea cauciucului se crea acea cursă de ridicare și coborâre a mașinii. Inedit este faptul că umflatul unei singure roți de 3,2 metri în diametru dura o jumătate de oră, cu o instalație de debit mare, iar presiunea aerului din interiorul pneului era de aproape 10 atmosfere. Ca să poți ajunge la cabina amplasată la înălțimea de 2,5 metri, aveai o scară cu balustradă și urcai treptele ca și cum ai fi urcat la etajul întâi al unui bloc. Sus era o platformă cu un balcon de apartament pe care stăteau cu aparatura inginerii care făceau probe privind tensiunile din șasiu, viteza de deplasare, frânările, viteza de basculare. Acolo era răcoare, că erau bine protejați de soare sub cozorocul Benei. La uzina din Roman, când a fost Ceaușescu prin 84 și a urcat să viziteze cabina unui camion de 120 de tone, a făcut o scenă din asta că toți am râs. La coborâre el nu s-a dat jos cu spatele pe scara aceea, cum se procedează pe utilaje, ci s-a dat jos cu fața ca la el în vilă și era să cadă în fund, își amintește amuzat inginerul Adrian Novac. Ca să ajungi în Bena cu un volum de 35 de metri cubi, urcai o scară de cel puțin 6 metri. Era atât de mare încât câteodată când ploua și se strângea apă în benă, ziceai că e bazin de not. În ciuda performanțelor incredibile oferite de acest camion, nu s-au construit foarte multe. În total au fost produse numai 20 de astfel de exemplare, 15 la Steagul Roșu și alte 5 la uzina mecanică a Mârșa din județul Sibiu. 8 au ajuns la mina de cupru de la Roșia Poieni, 3 la cariera de calcar din Mahmudia, iar alte câteva la canalul Dunăre, Marea Neagră și mina de surf de la Călimani. Ultimul exemplar a fost produs în 1991. Interesant este că 5 exemplare realizate la Sibiu au fost exportate în Australia, acolo unde au fost vândute cu numai $300.000 bucata, fiind exploatate pentru extracția minereului feros. Prețul mic, de 3 ori mai mic decât cel al modelului rival din Statele Unite, a determinat australienii să mai comande și alte exemplare produse și apoi reasamblate în Australia. Mârșa Sibiu oferise garanție pentru 1200 de ore de exploatare, așa că aveam în containere sigilate sub ansamble pentru încă un rând de camioane aduse special ca piese de schimb, a declarat inginerul. Ultimul camion a ieșit din fabrică în anul 1990, pentru că producția nu era considerată eficientă din punct de vedere economic, prețul fiind prea mic în comparație cu costurile de producție. DAC 120D a fost scos din producție și trecut pe linie moartă. S-a spus atunci că și exploatarea acestuia necesită prea multe cheltuieli, că piesele sunt prea scumpe. La fel ca Aro, ca Roman Brașov, ca locomotivele de la Electroputere, acest camion cu mare potențial a fost încă o șansă economică ratată de România. Puteam să devenim un jucător semnificativ pe această piață.